Hai, uite acolo. Zi mama. Mama. Tata. Tata. Mu. Mu. Me. Mu. Capra. A. Apă. Apă. Neam-neam. Nam-nam. Bomboane. A. Unde tata? Tata. Unde mama? Tata. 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 Mama. Tata. Gata. Unde-s ochii? E? Unde-s ochii? Tata. Ochii, unde-s? Ochișoare. Ochișoare. A tăi ochișoare unde-s? E? Ochișoare unde-s? E. Acolo. Nasul. E? Nasul. Gurița. Dință. Limba. E fără. A. Încă o dată.